Poți iau? Da, da. Ha? Aline, cred că... Box helyett valakinek? Foglyok helyett nektek? Vagy... Itt vagy? Gulyás. De jön baj? Szóljál neki. Mai este cu ce ocazie la Ghiula și de unde? Am plecat acum câteva zile la Zagreb, ziua națională, apoi la Praga, ziua națională, aseară la Viena foarte târziu și astăzi aici încercăm să aducem zâmbetul pe buze tuturor participanților la sărbătorirea Zilei Naționale Române aici la Ghiula. Aș putea spune că sunt un mod deosebit în care dumneavoastră marcați și sărbați Ziua Națională a României. În câte locuri ați fost? În câte locații? Deocamdată am făcut 4 țări și urmează o pauză de o zi și după care probabil o să încep Bratislava dacă în caz că gustul meu corespunde și cu gustul celor care organizează. Cum ați găsit comunitățile în care ați fost, ambasadele României? În primul rând eu am fost chiar la început, deci corpul diplomatic, personalitățile din țările respective, oameni importanți ai țărilor respective, fie șef de parlament sau prim-miniștri sau oameni apropiați președinților țărilor respective și comunitățile românești care întotdeauna sunt invitate în a doua parte, cum știți, și în care, deși programul trebuia să se termine la o anumită oră, am trebuit să prelungim cu 3-4 ore pentru că am dorit să băgăm în istorie cât mai mulți români din acele țări. Excelența voastră, sunteți gazdă, aveți musafiri. Așa este, mă bucur tare mult să fiu pentru prima dată gazdă la un astfel de eveniment. Este prima zi națională a României pe care o întâmpin în calitate de consul general al României aici la Ghiula, în Ungaria. Cum ați găsit comunitatea românească de aici, din Ghiula? Mă bucur din suflet că am venit în această comunitate și mă bucur din suflet că am găsit o comunitate vie, mică, dar care are un spirit mare. Este extraordinar să găsești o mică Românie pe granița de vest a țării, în țara vecină și prietenă Ungaria. Am fost și Serbia, am văzut cu ochii mei ce se întâmplă acolo, sunt acum în Ungaria, la Ghiula, dar spre deosebire de Serbia, din ceea ce vă spun ce am văzut eu acolo, aici comunitatea română vorbește românește, acolo vorbeau sârbește. Într-adevăr, cea mai mare parte a comunității istorice românești din Ungaria vorbește limba română, asta și datorită eforturilor făcute de diplomația română după anul 1990, de implementarea unor programe și a unor proiecte prin care limba română
este promovată pentru a fi vorbită în continuare. Practic, limba română este cel mai important bun pe care comunitatea de aici îl are. Cu ce gânduri în continuare? Sunt optimist, sunt entuziast și sper ca mandatul meu să fie unul de succes în sprijinul comunității românești tradiționale din Ungaria și în sprijinul cetățenilor români care călătoresc pe țările Uniunii Europene. Cine vă sunt musafirii în această seară? Cei mai importanți musafiri sunt membrii comunității românești din Ungaria. Ne bucură prezența domnului ambasador Victor Micula de la Budapesta, prezența domnului consul general Ioan Fodoreanu de la Szeged, sunt parlamentari din România, sunt membrii celor mai importante asociații românești din Ungaria, sunt profesorii de limbă română de la școlile bilingve din Ungaria și până la urmă toți cei pe care i-am invitat sunt oaspeți de seamă. Sunt vreo 200 și ceva de kilometri până acasă, noi o să fim acasă chiar de 1 decembrie. Un gând pentru cei de acasă? La mulți ani, dragi români, la mulți ani pentru toți cei de acasă, la mulți ani România și vă mulțumesc foarte mult! Excelența voastră, domnule ambasador, domnule consul general al României de la Szeged, domnule președinte al Comisiei de Apărare din Parlamentul României, domnule prefect, domnilor parlamentari, domnilor primari și viceprimari din România și Ungaria, domnilor directori de instituții, doamnelor și domnilor, dragi prieteni, dragi români. Tisztelt prefektus úr, képviselő urak, polgármester és alpolgármester urak, igazgató urak, hölgyeim és uraim, kedves barátaim! Permiteți-mi pentru început să dau cuvântul, să dau spre citire mesajului Ministrului Afacerilor Externe al României, domnul Titus Corlățean. Engedjék meg, hogy először is tolmácsoljam Titus Corlățean külügyminiszter úr üzenetét. Sărbătoarea Zilei Naționale, 1 decembrie, îmi oferă prilejul să-i felicit pe toți românii, să fim mândri de țara noastră. Sărbătoarea Zilei Naționale a României este un prilej de aducere aminte și de cinstire a memoriei celor care au realizat Marea Unire de la 1 decembrie 1918, dar și a celor care au construit România modernă
pe principiile și valorile care au stat la baza unității noastre naționale. Unitatea ne va face să reușim ca la aniversarea unui secol de la Marea Unire să putem spune că visul înaintașilor noștri s-a împlinit. Avem o națiune liberă, puternică și prosperă. Ca ministru de externe îmi exprim speranța ca extinderea Uniunii Europene va continua și că românii care trăiesc în statele din afara Uniunii se vor găsi alături de românii din țară într-o Europă unită lărgită. Un gând special, evident, astăzi pentru Republica Moldova și pentru frații noștri care trăiesc dincolo de Prut. În această zi de sărbătoare vreau să transmit fiecărui român din țară și din afara granițelor un îndemn la solidaritate, să construim împreună destinul României de mâine. La mulți ani tuturor românilor, la mulți ani România! A Nemzeti Nap december 1-je lehetőséget kínál számomra. Doamnelor și domnilor, unirea de la evenimentul principal al istoriei României și totodată realizarea unui deziderat al locuitorilor granițelor vechi Dacii, unirea Transilvaniei cu România. Ziua de 1 decembrie a devenit, după evenimentele din decembrie 1989, Ziua Națională a României. 1918. december 1-je különös jelentőséggel bír Románia történelmében, az egykori Dácia lakóinak kívánsága realizálódott Romániának Erdélyével való egyesülésével. Az 1989-es események után december 1-je Románia nemzeti ünnepévé vált. Evocarea unui eveniment istoric, în cazul de față unirea tuturor românilor într-un singur stat, în 1918, nu se poate reduce la simpla narare admirabilei performanțe politice a românilor din provinciile istorice românești, capabili să-și ia soarta în propriile mâini și să-și decidă viitorul. Egy történelmi esemény, mint ami 1918-ban. Este o zi de sărbătoare pentru tot neamul românesc. O zi specială care ne amintește că începând cu primii ani ai secolului 20, provinciile istorice românești au devenit parte a istoriei. Ziua Națională a României reprezintă totodată pentru întreaga suflare românească un prilej de cinstire a memoriei celor care au reușit să ducă la îndeplinire idealul de unire a locuitorilor tuturor provinciilor românești. Decembrie 1918 semnifică unirea Transilvaniei, Banatului, Crișanei și a Maramureșului cu regatul României. Acest act a reprezentat continuarea firească a demersurilor de unire a tuturor provinciilor românești, ale celor care trăiau firesc în spațiul Carpato-Danumiato-Pontic, frați în cuget și simțire, în limba vorbită, cultură, tradiții, obiceiuri și sărbători. Românii puteau din nou să trăiască pe pământurile locuite din moși strămoși de către români. 1918. decembrie. La începutul secolului 21-lea, când România își sărbătorește Ziua Națională în sânul familiei Europei Unite, poate este timpul să privim și spre viitorul nostru ca națiune. România este astăzi un stat modern, puternic și stabil, membru al Uniunii Europene și al NATO. Indiferent de locul unde se află în lume, un moment de reflexie asupra idealurilor noastre ca națiune.